În Sfânta și Marea Vineri, la Catedrala Mitropolitană din Timișoara, denia prohodului Domnului a fost oficiată de înalt preasfințitul Părinte Ioan, Mitropolitul Banatului. Credincioșii au cântat antifonic prohodul Domnului în jurul Sfântului Epitaf, împreună cu întreg soborul slujitor. Cerva aceasta Mântuitorului Iisus Hristos pentru mine, pentru tine și pentru toată lumea, reprezintă mântuirea mea. Mântuirea mea care înseamnă omenie, care înseamnă bunătate, care înseamnă înțelegere, care înseamnă iertare. În grădina Ghețimanii mă impresionează Mântuitorul până la lacrimi. Felul în care El s-a rugat, felul în care ne-a îndemnat să ne rugăm, fiindcă rugăciunea Lui a fost atât de profundă încât a ajuns până la sudor de sânge. Mântuitorul Iisus Hristos s-a rugat pentru mântuirea lumii, pentru izbăvirea omului de rele, pentru a fi mai bun, pentru a fi mai drept, pentru a fi mai cinstit, fiindcă la urma urmei aceasta înseamnă mântuirea și începe de aici, începe de pe pământ, cum a început din grădina Ghețimanii. La final a avut loc tradiționala procesiune în jurul Catedralei Mitropolitane, după care toți credincioșii prezenți au trecut pe sub Sfântul Epitaf.